Doamnelor și domnilor, bună ziua de vineri, bună dimineața de vineri, 11 noiembrie 2016, zi oficial de azi noapte de la ora 00:00:00:00, s-a intrat în campanie. Asta vreau să spun, dacă ai simțit da, mirosul, de nu știu ce faci. Da? Pute tare. A început campania. Deci, nici nu știu. Da. Da. Începem cu campania sau începem cu... Nu, o să ajungem și la campanie. Trecem foarte repede printr-o veste foarte bună pentru Romano, o veste foarte bună, cel puțin din plan cultural, da, unde da. Romano este un oraș mai puțin activ față de alte orașe. Zilele trecute, în caz că nu ați citit pe pagina mea de Facebook, tu cu siguranță ai văzut, ești un urmăritor fidel. Am fost la Lugoj cu trupa de teatru Dan Alexandrescu la Festivalul Internațional de Teatru și omule, am văzut ce înseamnă un oraș cultural. N-am nimic cu Romanul, mi-e foarte drag, e orașul meu undeva ceva scârție din punctul ăsta de vedere. Am văzut teatru de la Lugoj. Și când spun teatru, nu mă refer la trupă, ci la clădire. Imobil. Da? Da, stai așa, deci să specificăm că e în altă țară. Asta am spus toți cei din mașină. Da, dar în momentul în care ai trecut Carpații, e altă țară. Nu e vina nimănui, cei care au preluat administrația locală de la cei de dinainte, au preluat-o de la cei de dinainte și tot așa, așa a fost de la bun început. Din punctul ăsta de vedere, stăm tare prost. Da. Cinematograf, sală de cât teatru. Cât e de mare Lugojul ca și populație? Că Romanul, poate puțin mai... Păi cred că ceva de genul ăsta. Ceva, uite, nu ne-am uitat... Ca populație, uite chiar vedem. Nu știu. Da. Ideea este că, într-adevăr, nu sala aia de teatru îi face pe lugojeni mai deștepți. Nu. Cu siguranță. Dar arată că ar fi un interes. Ce mi-a plăcut, sala, în toate cele 5 zile de festival de teatru, a fost arhiplină. E adevărat o sală mică, undeva la 200 de locuri, în schimb... Da, mi s-a părut că e o sală frumos aranjată... Foarte frumos, e o clădire istorică. E o clădire istorică, asta vreau să loge, întreb. Loje, în fine, cu separeuri, da. Pe vremuri, înțelegi? Adică chiar mă așteptam să văd oameni cu frac și cu joben. Da. Da, și cu coane în rochii de seară. Frumoasă tare clădirea. Din punctul ăsta de vedere, stăm prost. Stăm, noi ca Roman stăm prost. Bine, pe de altă parte, Roman a fost un oraș industrial și mai puțin s-a băgat în cultură pe vremuri. Romanul a fost un oraș comercial, un nod comercial. Da. A devenit industrial pe vremea comuniștilor. Da. O industrializare, unii spun că forțată, pentru că să pui o fabrică de prelucrare a metalului, țevi, fabrica de țevi, în mijlocul, la distanță de port, la distanță de sursele de exploatare. S-a bazat mult pe calea ferată. Calea ferată, nici... S-au pasat foarte mult pe calea spun, ferată. Altfel... N-avea nimeni de unde să știe că CFR o să ajungă în halul în care e acum, dar să faci 100 de ore de aici până la Bacău. Nu e vorba de asta, adică se face transportul. Bun, dar ca să pui, să aduci materia primă de la Hunedoara, să o aduci la Roman și după aia să duci la Galați sau la Constanța ca să o trimiți prin port, nu mai bine duceai direct la Galați și rezolvai o problemă? Să ne întoarcem, am trecut de la cultură la istorie și la industrie și vreau să mă întorc la cultură. Violeta Lăcătușu a primit premiul Uniunii Scriitorilor. Probabil că pe mulți dintre voi știrea i-a indus cumva în eroare, pentru că pe burta știrii scrie premiul USR. N-are nicio treabă cu Uniunea Salvatorilor. La Sioroș. Deci n-are nicio treabă. Este Uniunea Scriitorilor din România, dar nu mai aveam loc să punem, că e un titlu lung, da? Premiul Uniunii Scriitorilor a ajuns la Roman la scriitoarea Violeta Lăcătușu. Nu aveam loc să intre Uniunea Scriitorilor Români din România. Să scrieți și altfel. Un premiu important pentru un scriitor. E un fel de Oscaruri a textului, nu? Uniunea Scriitorilor e controversată ca Uniune. Da, da, dar doamna Lăcătușu a scris și cineva a apreciat. Corect. Și nu doar criticii. Și au apreciat, au fost și cititori, da, în mod sigur. Au fost membri jurului care au citit multe, așa, și cred că sunt în măsură să acorde pe dreptate premiu. Poate nu, au fost și ceilalți. Nici nu știu să fac comparații cu ceilalți. Că au fost mai buni, că au fost mai slabi. Că poți să ai și norocul, dar doamna Lăcătușu n-a mers pe noroc. Doamna Lăcătușu scrie de mult, nu e la prima carte. Are experiență. Deci e o chestie și trebuie este, dacă nu mă înșel, promovară după al doilea război mondial, când premiul Uniunii Scriitorilor ajunge la Roman. Cineva de la Roman ia premiul acesta? Cineva care locuiește în Roman, pentru că
De exemplu, știam că original din Roman ar fi Mircea Sântimbreanu. Habar nu am unde s-a născut omul ăla. Chiar aș citisem undeva ca și chestie, dar nu știu dacă a luat pe unii scriitorilor, dacă a fost la nivelul ăsta. Oricum, în momentul de față, e un moment istoric pentru Roman, pentru cultura și partea culturală a Romanului, e o chestie care putem să ne mândrim și să promovăm în continuare orașul pe o chestie. Am spus că vom vedea toate știrile, dar știrea cu doamna Violeta Lăcătușu a tot rulat la noi, a intervenit și interviul cu Flora Ordean, în care a fost invitată tot doamna Violeta Lăcătușu, ați văzut și lansarea de carte live pe deci puteți pe revedea pe pagina de Facebook sau pe pagina de site-ul Roman24 online, puteți vedea știrea și puteți deci vedea interviul, pentru că pierdem timp. Dar e un moment care trebuie marcat și reținut. Că ai spus treaba asta și intervine discuția cu statuia Sfântului Andrei. Statuia o lăsăm deocamdată puțin deoparte și ne întoarcem la discuțiile, mergem spre discuțiile care au fost născute de acest monument, care evident este un monument de artă religioasă, dar e artă, e o statuie făcută de un sculptor, de un artist. Și se pune întrebarea, de ce ne trebuie musai o statuie în fața gării care se reprezintă un sfânt, când, uite, apropo de ce spuneai tu, un moment istoric, premiul Uniunii Scriitorilor la Roma, la doamna Violeta Lăcătușu, haideți să nu fac o mare problemă din treaba asta, de ce nu bustul Violetei Lăcătușu? Nu avem alte personalități, adică tot ce înseamnă la noi artă se rezumă la arta religioasă? Nu, nu neapărat. Bustul persoanelor în viață, nu știu, trebuie să rămână în atelierile sculptorilor și în Corea de Nord. Nu și în Corea de Nord. Deci am această, recunosc valoarea, recunosc meritele, putem face și o statuie, pentru că e ok să ai modelul viu și în viață, dar... Pe ce? Adică ce vrei să-mi spui? Că România e la fel ca așa cum a fost mereu, trebuie să mori mai întâi ca să-ți recunoască valoarea? Nu, i-am zis, recunoaștem valoarea, dar a pune nume de stradă, nume de stadion, statuie și asta. Eu zic după aceea, după febra emoției, da, lăsăm așa și pentru că timpul mai cerne puțin și vede și mai poate face comparație. Da. Și după 50 de ani, dacă opera respectivului om sportiv culturală sau de altă natură este încă așa, atunci putem să mergem și să mergem și cu nume de stradă și cu statuie și așa mai departe. Dar eu am o altă problemă, deci eu vedeam mult mai util locul ăla din fața gării de amenajat pentru parcări, pentru că am evoluat de acum 30 de ani ca și număr de mașini, ca și trafic în zona gării, trafic auto, deci gara există, căile ferate există, nu-mi plac, nu intru în discuția cu partea cealaltă la calea ferată, intru în partea asta, avem nevoie, pentru că sunt oameni care fac naveta la muncă și au nevoie de locuri de parcare, pentru că lasă mașinile acolo pentru a pleca cu autobuze, pentru a pleca cu tren, da, și de nevoie, deci trebuie să meargă cu mașinile și am fost acolo, deci am utilizat spațiul respectiv pentru parcare și am văzut cât e de greu, cât e de aglomerat în anumite ore, deci în programul ăsta 8-16, 8-17 și tu vii și micșorezi locul de parcare și concluzia mea este una singură. Deci sunt unii care vor să rămână în istorie. Și în istorie nu rămâi dacă faci locuri de parcare, ci în istorie rămâi dacă faci statui. Bun, pe de altă parte, deci asta de la începutul emisiunii, că stăm foarte prost la capitolul cultură.
Da? Băi, nu face mai, nicio cultură statui așa asta, ei și vrei să-mi spui că o să treacă pe acolo și o să pișe câine maidanez din dreptul gării pe soclul statuii, o să doarmă bețivanii pe soclul statuii acolo până o să vină poliția să-i ridice, să-i deci ia de acolo. Deci nu ar fi spui tu. Acolo opresc autobuze care sunt în tranzit, autobuze de Suceava, de Iași, care merg spre București, pe aeroport și nu intră în autogară. Opresc acolo și era o alveolă și care ar fi trebuit lărgită și făcută, amenajată pentru acele autocare. Deci asta era ca și prioritate și utilitate practică. Statuia asta, ok, este bună, dar putea fi amplasată în altă parte, să nu ia din locurile mici și puține de parcare. Spune primarul, uite, o să vedem știrea și o să vezi și tu ce exact ce spune. Erau mai câteva locații în care trebuia amplasată inițial statuia asta, mai întâi știu, ieșirea dar spre Iași. Știu, acolo nu era voie pentru că regulile. Și cineva chiar spunea, domnule, dar putea să o pună în sensul giratoriu care se face la Dedeama sau la Luțca. Dar nu se mai face, auzi că întârzie iară. Da, întârzie. Pentru că au găsit o soluție că o să fie bani guvernamentali și nu o să mai fie bani de la bugetul deci local. Deci până una alta pentru sensul giratoriu de la Dedeama nu mai așteptăm. Mai așteptăm, sperăm să nu fie niciun accident, nicio victimă. Las, că sunt acolo la tren. Hai să vedem știrea asta cu statuia, să auziți exact ce spune primarul, unde se putea amplasa, de ce anume. Și aici în știre se vede ce spune primarul despre cei de pe Facebook care comentează? Nu, bucata aia nu apare, dar pe aia o să o comentăm noi imediat după ce vedem știrea. Ca și comentat pe Facebook sunt... Da, pe Facebook sunt proștii, inculții și șmecherii în așa, general. Și a doua zi și-a făcut pagina de Facebook. Cât poți să fii de... Acum domnia sa singur sau ipocrit. Cineva a făcut-o. Da, nu, că, deci pagina asta s-a făcut oricum cu acceptul lui și cu știința lui. Siguranță, deci da. Nu vii și-mi spui mie, adică în momentul în care nu poți să pui pumnul în gură, nu poți să dirijezi discuția pe asta, că nu... În fine, hai să vedem știrea. Hai să vedem știrea, ne întoarcem imediat să o comentăm. Mă enervez degeaba. Niciuna dintre statuile amplasate în municipiul Roman nu a stârnit, se pare, atâtea discuții aprinse ca aceea care se ridică în fața gării din municipiul Roman. Este vorba despre statuia Sfântului Andrei, ocrotitorul românilor. Controversele s-au purtat evident în spațiul online. Edilul șef al municipiului, Laurențiu Leureanu, susține că aprobarea de amplasare a monumentului s-a dat după o atentă consultare a locurilor care s-ar preta pentru acest lucru. În primul rând, Sfântul Andrei are și o, așa cum vă spuneam, o simbolistică creștină și o simbolistică profană. Este cunoscut pentru toată lumea că crucea Sfântului Andrei este și un simbol rutier care e legat de trecerea la nivel cu calea ferată. Așa încât, dacă vreți, acolo se întâlnesc cele două laturi, divinul și profanul. Gândiți de faptul că acolo este una din cele mai vechi stații CFR din Moldova, legat de faptul că este o zonă de trafic, este o zonă de joncțiune între E85 și ruta europeană Orient 500, încât discuțiile care s-au purtat, dezbaterile care au avut loc, au condus către acolo. Au mai fost încă două zone propuse, lângă calea ferată, la ieșirea spre Iași, pe partea dreaptă, și o altă zonă a fost în sensul giratoriu de la Luțca. În sensul giratoriu de la Luțca ar urma să fie amplasat un alt obiectiv asemănător. În fața gării de la Roman s-a apreciat că monumentul ar avea maximă vizibilitate și ar întruni toate condițiile specifice unui asemenea monument. Acolo s-a stabilit că va fi un alt proiect, iar aici am considerat că, așa cum vă spuneam, Sfântul Andrei, care adună cele două laturi, ținând cont că crucea Sfântului Andrei e un element folosit și în marcajul rutier de maximă importanță, fiind foarte multe accidente în zona acestui simbol atunci când nu se ține seama de el, s-a gândit poziționarea aici și a întrunit cele mai multe sufragii acest lucru. Credem că e cel mai nimerit, mai ales că se află între tumultul și zgomotul gării și a garniturilor de tren în spate și a liniștii parcului municipal din față. Plus că este
credem noi, o statuie frumos realizată și care se află și într-un loc de vizibilitate nu ascunsă într-un unghi al orașului. Amplasarea unei statui a Sfântului Andrei a fost ideea Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului, monumentul fiind realizat de un sculptor de la Iași. Primăria a pus la dispoziție terenul, iar omul de afaceri Vasile Balcan, deputat în adunarea eparhială, a susținut cheltuielile legate de soclul statuiei, care va fi inaugurată în ziua de 30 noiembrie, când se aniversează ziua Sfântului Andrei. Da, referitor la statuie, e o discuție, referitor la opiniile primarului ca administrator al orașului, aici e altă discuție. Noi, ăștia care stăm foarte mult pe Facebook, e adevărat, am văzut și eu o mulțime de opinii care n-au nicio legătură cu statuia și denotă clar faptul că oamenii care s-au băgat în discuție nu au cunoștințele necesare să poarte această discuție. Gen, decât să facem o statuie, mai degrabă măream pensiile. Oameni buni, n-are nicio treabă. Nici una e și alta e. Adică primarul nu se ocupă de pensii. Exact. Primarul este administratorul orașului. E ca șeful de scară sau administratorul asociației de locatari. Da? Doar că la nivel mai mare. Că e administratorul unui oraș întreg. Sub el sunt o mulțime de așa, care ei iau decizii. Se numesc consilieri locali. Da? Da. Iau decizii. Își dau acordul sau nu își dau acordul. Adică, ăsta. Dacă primarul vine și spune, băi, eu zic să uite, să se numească Parcul Municipal, Parcul Sfântul Andrei, că a venit și cu propunerea asta. A zis că o să îi bage în discuție publică. În dezbatere publică. Parcul Sfântul Andrei. Da? În continuare, eu voi spune că nu mă deranjează denumirea unui parc. Mă deranjează parcă se dă foarte multă influență bisericii, frate. Chiar și spunea cineva pe Facebook și aici intervin comentariile care l-au deranjat pe prima dată atât de mult. Oamenii proști, șmecheri și inculți. Da, care nu știu cine e Sfântul Andrei. Cei deștepți sunt în crâșme și discută în crâșme și acolo vorba doar zboară, nu mai apare scris, nu rămâne. A spus cineva pe Facebook, deci, și stai puțin, frate, deci dacă am altă opinie, înseamnă că sunt prost sau... Nu, dar aici dovedește iarăși niște limitele ale edilului Rămașcan. Și că acum el a și intrat în campanie electorală și... El e prins acum în toate, nu o să-l leg de campanie, că am zis că nu o să ne legăm de asta, dar, într-adevăr, bănuiesc că e ajuns până aici de tot felul de discuții, pentru că nu poți să-i mulțumești pe toți la final, dar nici să le pui pumnul și să zici, bă, frate, ești inculț, știi? Da. E o chestie aici. Îl înțeleg ce a spus omul, dar... Să nu-l voteze de Facebook, da. N-avem voie, bre, să zicem din astea. Nu, păi dacă se inculți... Deci nu avem voie să spunem din astea, oprește-te. Da. Așa, și bag eu pumnul în gură acum. Bun, și se vorbea pe Facebook și la urmă urmei spunea cineva, măi, normal ar fi ca parcul respectiv, că am cerut opinia oamenilor, șmecherilor ăștia și inculților. Și mi-a spus cineva de pe Facebook, măi, normal ar fi dacă nu mă înșel, chiar Ciprian Mancaș, cu care am mai spus, niște discuții foarte faine. Numele celui care a donat terenul inițial, nu știu ce boier, nobil, ce era acolo. Corect? Doi, am stat și am căutat pe internet o grămadă și nu apare nicăieri. Cui aparține terenul? Parcul Municipal Roman, fosta grădină mare, a făcut parte din pădurea Teiuș. Parcul Teiuș n-ar suna rău. Doi la mână, Aloisiu, nu știu cum naiba, îl chema pe primarul care a pus ideea asta de a face un parc. Aloisiu, mai cum? Am pus pe Facebook, nu mă întreba, că e un nume din ăsta. Da? Catolic? Bruckner, ceva de genul, da? Evreu. Următorul, nu știu ce, inginer, a continuat parcul și l-a extins până în cimitir. Ăștia doi ar trebui să poarte... Și informațiile, în caz că nu urmăriți pagina mea personală, de contul meu de Facebook, le găsiți pe romanromania.com. Da. Bă, care e un site absolut superb. Dacă nu mă știu, al cuiva din Statele Unite. Sau care e plecat. Nu vreau să denunț, nu știu al cui e, exact într-o perioadă corespondam. Acolo există o scrisoare a unei tipe din Roman care spune despre Parcul Municipal, Grădina Mare la vremea respectivă și cine anume l-a gândit, cine a venit cu proiectul, cine l-a pus în practică, ei nu știu ce primar, da? El ar trebui să poarte, să aibă numele lui parcul. Parcul Alois, nu mai știu cum, de ce nu? Bun, și aici de ce scoatem puțin istoria și punem oamenii să gândească că
De ce e numele ăsta? Știi, și da, facem puțin o mică lecție de istorie. Altă treabă, da, da. Deci cam asta ar fi. Ați văzut știrea, că am plecat de la statuia Măsii, statuia asta a Sfântului Andrei. Acum, punctul meu de vedere este că biserica a scormonit prin arhive și a văzut, bă, gară, trecerea nivel care ferată, crucea Sfântului Andrei, ăla e. Înțelegi că dacă era în sensul girator, eu nu știu dacă există vreun sfânt care să-i protejeze pe cei care se mânt în cerc. Și l-ar fi pus pe ăla, înțelegi? Da? Adică e religiosul din mine, corect? Da, da. Da, și că n-am înțeles chestia, a făcut iarăși edilul șef niște afirmații cel puțin dubioase, am stat, am făcut o analiză pe text. Nu că vreau să dau cu omul de pământ, dar nu înseamnă că are mereu dreptate doar pentru că e primar. Că da. Ziua Sfântului Andrei, de-aia pică, e că e cel mai important sfânt al nostru, de-aia pică înaintea zilei naționale. Asta chiar n-am... Îmi cer scuze, cine chiar nu am priceput-o. În conferința de presă a spus treaba asta. Chiar n-am înțeles-o. Ziua noastră națională până mai ieri a fost pe 23 august. Și... A fost 10 mai? 10 mai și am schimbat 7 ori ziua națională. Dar ăsta Andrei a rămas de fiecare dată atunci. Acolo a rămas, da. Deci n-am înțeles. Deci, dar tura asta, da, ca și simbolistică, da, Sfântul Andrei, imediat a doua zi, ziua națională. Da, e toată zi liberă. Da. Deci pe asta n-am înțeles-o. Hai că trecem la altă știre, că am vorbit destul despre statuia asta, până la urmă, că ne place, nu ne place, ea deja e sus. E ridicată, e pe socul, da, oamenii, da, au făcut, da, fotografii, statuia aia stă așa și uitați-vă că am două degete, ca și statuia la fel, nu vă arată degetul niciunuia. S-au discutat inclusiv chestii de genul ăsta, că statuia are o poziție a mâinii niciodată. Nu, sunt, da, venind despre Suceava, ai impresia că... Băi, alte orașe te întâmpină cu bine ați venit în nu știu ce și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Da. Și la noi o să fie Sfântul Andrei, bine ați venit în Roman. Da. Da, ci urmează să-i pună pasăre în mână sau ceva, dacă înțeleg eu bine. Nu cred că era în proiectul inițial să-i pun. Of, Doamne. Da. Noroc că suntem pe internet. A picat pic. Cum era? Dă-te, bă, că cade. Deci aici îi fac o paralelă, o comparație cu situația României, care este într-o casă șubredă și dă cu var. Spoim. Știem și două, trei panglici. Da. Da? Bătrânii de la azilul din Roman, că asta e știrea care urmează. Au avut de suferit, din fericire, nu foarte grav. Din fericire, dar putea, da, să fie mai grav. Așa, pentru că s-a prăbușit tencuiala plafonului peste ei. Deci o clădire veche. Da. S-a dat cu var, s-au pus paturi noi. Lumea s-a bucurat. Mai. Clar că te bucuri când, da, când se întâmplă treaba asta, da? Și eu fac comparația și când se măresc salariile, te bucuri. Corect. Nu te interesează de unde vin. De unde vin și ce o să fie pe viitor dacă într-adevăr se poate treaba asta. Pentru că ești, și dau un exemplu, o firmă privată. Dom'le, uite salariul ăsta și facem cuie, ace și carice. Ace, brice și... Ace, brice și carice. I-am zis cu cuie că... Așa, că cuie. Și câștigăm 1000 de lei, plătim 2000 de lei și după aia firma dispare. Da. Deci statul mai greu să dispară. Și asta. Dar cam asta e comparația mea. Luăm și facem planul pe termen scurt, facem de fapt planurile pe termen foarte scurt înseamnă improvizație. Cu siguranță, da. Pe de altă parte, hai să gândim logic, nici Mafalda, nici Baba Vanga, nici Nostradamus și nici Arsenie Boca n-ar fi putut să prezică, punându-și puterile la un loc, că o să pice tavanul ăsta. Ca urmare, nu s-au luat măsuri pentru așa ceva. Dragul meu, orice clădire veche, da, prezintă un risc. Bă, stai puțin, clădirea asta funcționează ca azil de niște... și nu s-a întâmplat nimic.
până acum. Aici e logica. De asta am învățat matematică, fizică, este facultate de construcții, sunt specialiști în a verifica și a da un verdict. Există specialiști pentru așa ceva? Inspectoratul de stat în construcții, care vine și verifică. Păi ăia vin și îți spun, dom'le, clădirea asta o să cadă, mai departe ei n-au ce să-ți facă. Deci ei îți spun care este riscul. Da. Da? Fiind veche, ei fac anumite măsurători. Te așteptai să pice tavanul? Eu nu le iau apărarea, e o idioțenie să-ți cadă tavanul în cap, dar am văzut clădiri noi nouțe construite prost la care a picat tavanul. Da. Deci, și acolo tot inspectoratul de stat în construcție a intervenit după aceea și a sancționat. În fine, legătura este după aceea cu dirigintele de șantier, cu firma care a construit, dacă a respectat formulele pentru mortar, pentru ciment, pentru oțel, pentru tot ce trebuie pus acolo. Eu am văzut construcții făcute și la fiecare șarjă de beton care se aducea, prima dată se lua un eșantion, presupun. Din mașină, curgea într-un recipient special și era dus la testare, era păstrat și păstrat se păstrează. Eu am spus într-un singur cuvânt tot ce ai zis până acum, eșantion. Da, e păstrat pentru probă peste ani. Da, deci și peste ce, da. Ei, și atunci vine problema. Este țara și romanul, da, prin faptul că locuim tot în România. Genul de țară în care mai întâi trebuie să se întâmple ceva, uită-te la colectiv, ca să se ia niște decizii și pe urmă vor fi niște decizii care se rupă total, adică s-a întâmplat colectivul, ca urmare nu se mai fumează nicăieri în România în interior, deci când se iau măsuri, când nu se iau deloc și când se iau, păi să iau măsuri, s-au făcut controle peste controle, sute de locații au fost închise, fumatul, fumatul poate a avut legea asta împotriva fumatului în locurile închise. A vine ca urmare. Era pe vine. Că okay. Deja în afară era. Bun. Deci, numai că a avut un suflu bun okay. pentru a fi promovat. Foarte, foarte deci, bine. Deci, au căzut acum, multe din argumentele fumătorilor, să zic. S-a întâmplat în Italia, acum de curând, din păcate, cu tremurul, seria aia de cu tremure, care, da, e inexplicabil ce se întâmplă acolo. Pentru corect? Noi. Pentru geologi era de așteptat. Cu tremurologi. Da, seismologi, geologi. Da? Da. Pentru noi e inexplicabil. S-a întâmplat chestia aia și brusc oamenii și-au dat seama că, băi, poate ar trebui să luăm niște măsuri ca să nu se întâmple și în altă parte. Corect? Noi ce așteptăm? Așteptăm să se petreacă un eveniment, gen a picat tavanul. Da? La... Azilul de... Îi spunem că era azil de bătrâni, deși e centru de îngrijire și asistență rom. Da, da. Ca pe urmă ce să se întâmple? Pentru că prevăd. Vor fi 7 miliarde de vizite, 800 de milioane de controle la toate clădirile care au... care risc, țin de... care prezintă risc. Risc de... Și probabil că o să se ia niște măsuri din alea de nu să te mai apropii. Că facem chestia asta. Fii atent. Nu știu exact toată legislația care stă la baza autorizării și verificării clădirilor. Dar trebuie să... sigur există și sigur se iau niște decizii în sensul acesta. Și dau un exemplu. Cinematograful Flacăra. Care nu mai era. Deci s-au făcut spectacole acolo și la un moment dat s-a spus stop. Pentru că prezintă risc. Cine a spus treaba asta? Pentru că, într-adevăr, da. Deci clădirea, când încetau copiii să, la un spectacol pentru cei mici, când au început să tropăie în sală, nu știu ce... Fugeau șobolani în toate părțile. Nu, șobolani nu e nimic ca toată. Dar, ce l-am văzut era... unul fugind cu un copil în gură? Așa erau de mari. Da. Eram acolo când l-a luat. Da, pe copil. Pe copil, fugea cu el. Și copil... vezi, eu unde mă duce? La seara făcea... Și l-a dus în politică. Nu știu, da, probabil. Da. Deci există și se pot face treburile astea și trebuie luate anumite măsuri. Acum... Ar trebui verificate toate clădirile verificate. Cu risc istoric. Cu risc seismic. Dar nu numai un risc seismic. Risc pentru că aici n-a fost niciun seism. Tu îți dai seama că la un seism poate clădirea asta să aibă... Nu avem de să știm ce unde sonore au dus la chestia asta. Flatulații... Nu. Trecut unul cu camionul pe stradă... Băi, n-ar trebui să treacă prin zona aia camionului. Trece din autobuzul, frate.
Da. Ghită autobuzul și acolo, apropo de chestia asta, vai Dumnezeule, da, cine se ocupă de parcări? Dați-le bre voie la oamenii ăia care parchează pe Veronica Micle să urce pe trotuar jumate mașina. Că nu ai pun să treci. Vine la cu autocarul dimineață, s-a terminat cu traficul. Crește, e o problemă și mai ales în orele de vârf. Aia e. 7-8. Mai ales acum când copiii nu mai merg pe jos, îi duce mămica până la bancă cu mașina chiar. Și când zic de mașină, zic de cipane, de alea mari. Nu până la bancă, până în sala de clasă. Până dacă îți gândești la bancă... Până în sala de clasă, la pupitrul lui acolo, da? Oricum, o să vă bucurați să aflați că primăria Roma nu are nimic de a face cu situația de la azilul acesta. Da, de, pentru de că l-a dat spre... Administrare Consiliului Județean. Da, dar fii atent aici, că asta vreau să subliniez ca și idee și s-a schimbat gardul. Deci în ultimii 20 de ani. Dar înăuntru... Leopardul. Au pus geamuri noi. Monument istoric. Da. Știi, era pe vremea ministrului sănătății Beuran, că-ți spune dinți de termopan. Da. Așa. Așa. Pentru rimă, nu, că n-are nicio legătură. Am înțeles. Deci geamuri noi, lambriuri, paturi noi, saltele noi. Toate sună foarte bine. Paturile noi, saltelele noi, au creat un confort mai bun bătrânilor de acolo. Dar n-arăta rău înăuntru, înainte să le pice tavanul. Dar ce era? Era femeia frumoasă, nespălată. Dată cu toate hozmozurile, o vezi și când te-ai apropiat, pute... Fine, ca și omul. La cămașă, la cravată, așa... Deci, atac chimic. Acolo, iarăși, faci gard din fier. Era un gard vechi. Da. Stăteau bătrânii... Faza mișto, că eu de asta am și zis că vreau un loc acolo la zilul ăla. Pentru că stăteau bătrânii pe gard așa și treceau oameni. Deci bătrânii care erau încă în putere și se mișcau până la gard și coborau panta aia singuri, așa, stăteau pe gard și uitau la oameni, mai încercau să intre în vorbă cu unii, cu alții. Da. Asta țin minte de când eram în liceu și după aceea 90, 96, 2000, deci mai țin minte treaba asta. După aia am trecut mai rar pe acolo... De când a apărut gardul ăsta, nu știu de când e gardul ăsta nou, nu mai poate să stea nimeni la gard și păcat. Da. Bine, au băncuțele la... Au băncuțele, dar era chestia la gard, exact cum stau la țară, știi? Da, bătrânii. Știi? Și legătura asta cu casa, cu să stai așa. Ai făcut investițiile astea care au costat, dar n-ai făcut baza. Bă, stai așa o clipă, de unde plecăm? Când ne apropiem, vrem să dăm niște bani. De câte fonduri a beneficiat Consiliul Județean sau cine s-a ocupat la momentul respectiv? Nu contează. Ce facem? Contează, pentru că dacă nu ai bani, nu o să dai din buzunarul tău. Mă, contează. Că în momentul în care vrei să faci treaba asta, stai așa, de ce să spun gar nou dacă e aia să dărâmă? Dar cine știa că se dărâmă? Asta spun. Pentru că e veche și nimic nu este veșnic. Corect, foarte adevărat. Dar deci există o parte bună în toată povestea asta. Acum știu la ce să se aștepte. Cu siguranță vor face un control clar la toate încăperile, unde nu mai rezistă. Se va demola și se va face din nou. Clădirea va rămâne în picioare. Nu era bine de la început, înainte de a da cu var. Dar dacă funcționează, de ce să repari? Verifici. Pentru că și mașina, de ce o duci la ITP dacă funcționează? Te obligă legea, că nu aș duce-o. De unde am eu bani să o duc la ITP la fiecare 2 ani? O să ajungem și la faza cu permisele. Nu am aici, dar o să ajungem. O altă fază. N-are nicio legătură cu asta. Dar trecem peste, da? Cu ITP-ul și cu asta. Cineva a avut un accident. Un om sincer. Așa, domnule, veneam din pantă, undeva într-un sat. Din pantă ar trebui să fie un cedea de trecere sau un stop. M-am uitat în stânga, așa, și aveam vizibilitate, nu venea nimeni, și am început să intru pe șosea și din partea cealaltă mi-a intrat cineva în mașină. Acel cineva n-a vrut să facă înțelegerea amiabilă, a mers la poliție, în fine, acolo s-a dat după o oră și ceva, a zis că e rău și s-a chemat și ambulanța, s-a trecut de la accident ușor la cu victimă și clar dosar penal și așa mai departe, dar o procedură este aceea de a se duce mașinile imediat într-un centru autorizat pentru a fi expertizate. Da. Persoana care a început să facă tot circul că n-a vrut să accepte asigurarea celui care
s-a considerat vinovat. Da. Din punctul meu de vedere nu era vinovat pentru că nu mai intru la mult. Era pe bandă, da, și nu s-o organ de anchetă. Așa. Și persoana lezată, cu mașina deteriorată, care din prima fază, celălalt șofer în trafic, celălalt șofer care a accidentat-o, a spus că eu sunt vinovat, deci nu i-a dat vina nu știu ce, s-a trezit cu o amendă de vreo 20 de milioane, că nu avea frânele cum trebuie, nu avea cauciucurile cum trebuie, deci expertiza imediat făcută într-un centru de verificare unde se fac ITP-urile, rarul. Făceți-vă verificarea la mașină. Deci cauciucurile să fie calunat și asta. Pentru a te proteja pe tine, pentru că, Doamne ferește, dacă era puțin ud și nu apărea nicio altă mașină și ar fi pus frână, deci ar fi avut probleme. Deci frâna nu ținea, cauciucurile nu erau ca lumea. Deci chestia asta că trebuie verificată și clădirea, așa cum verifici mașina, așa cum când te pui o scară să te urci într-un copac, ai fixat scara și vezi, băi, ține, nu când mă urc pe a treia treaptă la 1,10 m de pământ. Dacă ți se rupe fușteiul, atunci știi că trebuie să repari scara. Nu, dar da, eu înainte de a urca, deci am văzut, am făcut o inspecție vizuală, da, da. Eu n-am cum să văd, știu cât e scara de veche sau de nouă, da. Din ce material e făcută o văd, știu greutatea mea, fac o apreciere cât de cât, fac da? Apreciere. S-ar putea să greșesc în apreciere, dar am făcut o apreciere și la asta mă refer. Am fixat scara, văd și jos și sus și după aia încep operațiunea de a urca. Așa și aici, nu schimb gardul, nu dai covar, nu schimb geamurile. Oricum, băi, acolo s-a deschis o acțiune în REM, dacă înțeleg bine, cercetare, pardon, nu știu exact ce înseamnă în REM, tu ar trebui să știi. Ce dracu înseamnă în REM? A zis primarul în conferința de presă, există o cercetare în REM a incidentului de la centru. De ce nu ai explicat? Habar n-am ce la în termen juridic, da. fără a fi cineva vinovat. Deci se caută... Deci e un accident. Da. Asta spui, da? Da. Și cineva va fi găsit vinovat. Bun. Ce vătămare corporală din culpă? S-au declanșat cercetări în REM pentru săvârșirea infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Din culpă știm cu toții ce înseamnă. Înseamnă că s-a întâmplat. Da? N-a durit nimeni. N-a fost cu intenție, dar s-a întâmplat. Corect? E... Cine este cercetat? Mă, hai să nu... Acum e clădirea. Clădirea deci, ține de român. Bun, cercetarea asta o face cine? Parchetul. Apar în parchetul, presupun, da. Bun, pentru că e vătămare corporală. Inspectoratul Județean de Poliție Neamț a trimis comunicatul ăsta. Da, dar dosarul ajunge la un procuror. Da. Da. Să nu intrăm în termeni juridici. Îi place primarului nostru să folosească termeni. Nu știu ce înseamnă în REM. Eu cel puțin. Dar nu știu nici eu. A. Și chiar dacă știu, nu asta okay, e scopul. Da. Asta e un termen juridic, îl folosim în instanță, îl folosesc specialiști între ei. Nu ieșim la arunci pe piață așa... Ok, bun. Ok. Deci da? Se face cercetarea asta. Da. Ce-o fie? Ca să vadă cine este vinovat. Deocamdată nefiind nimeni okay, dar când acuzat. Spui, da, dar aici nu înțeleg. Sunt niște formulări la care probabil că ar trebui să renunțăm și anume vătămare corporală din culpă. Fără spui, vină. Fără intenție, pardon. Fără intenție. Fără intenție. A cui? Păi acum cercetează și o să vadă. Cine ar fi trebuit să facă într-o clădire, deci un administrator al clădirii care trebuie să facă niște rapoarte, în mod sigur, despre starea clădirii. Centrul de îngrijire se află în grija Consiliului Județean. Da. Clădirea, presupun că e ca la spitalul municipal, clădirea spitalului ține de administrația publică locală. Clădirea. Încălzire, apă curentă, să aibă acces la parcare, alea țin de administrația publică locală. Salariile medicilor și actul medical în sine țin de Ministerul Sănătății, sunt tot o altă poveste. La centrul de îngrijiri, clădirea, nu bătrânii dinăuntru, nu actul de îngrijire care se desfășoară în clădire, aia presupun că ține de Consiliul Județean. Îngrijirea bătrânilor, de da, direcția de... Anțele, etc., etc. Da. Da. Dar clădirea, pereții, efectiv, cine poate... Pe frontispiciu apare Consiliul Județean. Deci ei trebuie Consiliul să facă. Județean. Ei, îl putem trage la răspundere pe Ionel Arsene, care e președinte de 3 luni? El e prima oară când aude probabil că există clădirea asta. Acum când a venit în vizită. E în felul următor. În momentul în care ai ajuns director
într-o firmă, tu trebuie să intri în contact cât mai repede cu toate problemele și toate tot ce înseamnă firma respectivă. Da. Corect, sunt de acord. Așa și aici, ai ajuns primar într-o localitate, ai ajuns președinte de Consiliul Județean, nu te-am pus eu. Da, corect, da? De un județ deci, întreg, care are județ... milioane de probleme. Da, dar el trebuie să primească doar raportări... De la cine? De la șefii de direcții. Că sunt o grămadă de șefi. Cu siguranță, așa. Cu mulți subșefi. Așa. Cu multe persoane, deci un aparat foarte... Și nu-și mișcă prețioasele lor buci din clădirea prefecturii și a Consiliului Județean, deci le amestec acum Consiliul da. Județean cu astea, deci fără mașina de serviciu. Bineînțeles. Deci n-au mașină, nu se mișcă. Că mașina e plecată cu șoferul după pâine pentru nu știu cine, nu mai contează, că nu au GPS mașinile instituțiilor statului. Da. Deci se mișcă foarte, foarte greu. Deci, aici trebuie știință. Deci, sunt sigur că există normative pentru clădiri, da? Pe care și trebuie să fie niște verificări periodice făcute la clădiri. Domnule, responsabilul de la direcția cutare, aveți clădirile, aveți director care să răspundă de treaba asta. Deci, tu stai să mă gândesc la un raport făcut verbal, oral, dacă scris. Îmi permit. Da. Deci nu se face oral în Consiliul Județean. Și-l fac ei. V-a plăcut asta? Asta a fost cu subtil, tare. Da. Da? Nu se face oral în Consiliul Județean. Sunt oameni cu școală. Deci trebuie... Se face script amanent. Da? De exemplu, începând de astăzi, președintele ales al Statelor Unite, Donald Trump, așa, va primi, la fel ca și președintele aflat încă în funcție, un raport a serviciilor secrete. De care sunt convins că ăia o să-i spună că undeva în Detroit este o casă istorică pe punctul să se prăbușească. Nu. Deci, la nivelul ăla, raportul se referă la cu totul și cu totul altceva. Da, domnule. Deci, lucrurile astea mărunte sunt la cei care sunt dedesubt în al cincilea nivel. Bun. Da? Să lăsăm puțin pe Donald Trump, deși este singura că televiziune, mi-e place să spun televiziune în continuare, care n-a acoperit absolut deloc, nici măcar cu literă, subiectul alegerilor din Statele Unite. Una, că nu ne interesează, probabil, și doi, nu știu despre ce e vorba. Cum să spun, ar fi o discuție de dragul discuției, da. Cu niște oameni de pe Facebook care nu sunt cultivați, nu știu nimic, în loc să stea în crâșmă, stau pe Facebook, așa, și... E un subiect care ne poate afecta, da, care ne afectează. Siguranță să ne afecteze, nu că ne poate afecta. Bine, rău, mai mult, mai puțin. Nu vrem, nu ne place, dar să ne afecteze. Dar rest ar fi fost doar niște... Ar fi fost interesant să fi dat un pronostic. Că îți dai seama că eu pariam pe Hillary... Pe Trump am mers. Da? Da. Deci ai mers bine, pierdeam pariu. Se pare că pe Trump nici măcar nu l-au ales oamenii, l-au ales mari electori, adică Hillary Clinton a câștigat votul popular nu, de departe. Exact cum a fost în 2012 cu Elena Udrea. Deci prin redistribuire a ajuns și contracandidatul ei de la USL a avut mai multe voturi. Exact. Ăștia de la Infografic, sau cum neva se cheamă, au făcut un grafic foarte mișto pe țările europene, cum ar fi votat locuitorii diferitelor țări europene în Statele Unite, dacă ar fi avut posibilitatea să voteze. Trump n-am văzut să depășească 15% vreodată. Cum să spun, sunt niște aici am ajuns pe subiectul ăsta, nu stăm foarte mult, dar chestia care vine un miliardar foarte dur în business, de așa a ajuns miliardar, de asta a ajuns miliardar. Și șarolea tânără. Băi, tânără, are 46 de ani. Mă lasă-mă că n-arată 46 de ani, mă lași puțin. 46 de ani. Dar față de el e proaspătură, așa. Sloveană, pe cine cu noi aici. Da. Deci imediat cât ai trecut din Ungaria, imediat ai ajuns în Slovenia. Zona. Da, cunoști zona, nu? Ai trecut prin Slovenia? Mm-hmm. Am trecut, civilizație. Da. Da. Mult deasupra noastră. Am trecut prin Slovenia, dar îmi place să zic. Dacă ai mers pe Italia, spre Spania cu autocarul, mai trec autocare și pe acolo. Deci au varianta asta. Așa, ne întoarcem. Lasă că am ajuns la Ivanka, la soția lui. Tu ai ajuns acolo și mai de turnat cu mine. Deci, a ajuns și l-au votat
oamenii angajați, da, deci nu oameni de afaceri. Da. Și o chestie, deci am pus-o tot pe net, da, la inculții. Ideea, de probabil, că dacă... Adică, domnule, n-o să vă... eu sunt exploatator, să zic așa, în termeni comuniști, da, marxiști, da? Dar eu o să fiu de partea voastră. Nu e posibil că este un om bun în afaceri și care are grijă de angajații lui. Da, și atunci... Deci, treburile sunt destul de complicate și fii atent aici. Pe de altă parte, Hillary Clinton ar fi fost al treilea Clinton la Casa Albă. Ce facem? Intervenim din asta deja. Păi, nu, al doilea, pardon, al doilea Clinton. Da, ar fi fost pentru prima dată când doi președinți au făcut sex. Da, unul cu altul și era mișto că Bill Clinton ar fi fost și prima doamnă. Și prima doamnă, așa. În momentul ăsta, da? Da, iar acum e chestia asta că e pentru prima dată în istorie când un miliardar trece într-o locuință publică, da, din care este evacuat o familie de culoare. De culoare, corect. Da. Și mai avem și vorbim de faza cu Monica Lewinsky, care s-ar fi întors să lucreze și pentru Hillary Clinton. Adică da, e un fel de telenovelă, Esmeralda. Da, ei, acum, uite, eu, simplu incult de pe Facebook, da? Cum ar spune marele Edil, da, așa. N-am stat să ne fiind în Statele Unite, ne fiind implicat în politica externă, un specialist în treaba asta, pur și simplu primesc anumite informații la care le primesc majoritatea oamenilor, sau toți oamenii, da? Simple și la obiect. Trump, Hillary, Trump, Hillary, presa. Hillary, așa, Trump, e așa, așa, așa. Da. N-am stat să mă duc să văd, băi, este așa, care-i biografia lui? Ce a făcut? Dar ce biografie, bre? Ce a făcut? Stai așa o clipă. Are pete negre? Are cineva care să... Hillary, ce a făcut? Spuneau copiii de liceu. Păi Hillary a fost cu ISIS. Nu știu ce zic. Uite, bă, o informație. Vine, că și informația asta am văzut-o. Dar, scurt. Da, că mai avem puțin. Și n-am ajuns unde trebuie. Lasă. Ajungem. Dar e chestia că după ce Trump a ieșit... bună dimineața. După ce Trump a ajuns... președinte, am aflat repede pe scurt o biografie a lui. Născut în 1946, tata german, da, mama scoțiancă, deci rigoare germană, zgârcenie de Scoția, da. Ce se veste acum să spune că tata s-a fost nazist. M-am gândit, zic, băi, tată, de cât timp a ajuns în Germania? Că și aici nu cumva e vreun ofițer german ajuns în Statele Unite. A fost om de știință, că americanii au... Nu, că a fost în construcții. Da, nu a fost om de știință. Chestia e că ar fi interesant de văzut când, dar nu întreabă nimeni cum ai făcut primul milion. Sau nu. Dar de ce te interesează ce a fost tasul? Nu, nu. O chestie că și pe chestia asta se iau oamenii, dar ca și idee. Deci, vine... Și tatăl ăsta era chinian. Dar eu mă refer la o rigoare, o disciplină, o educație spartană, specific germană și așa mai departe. Bun, că taixul i-a dat $1,000,000 ca să înceapă afacerile, la nivelul anilor respectiv, $1,000,000 e o sumă destul de mare, ceva... Cum i-a făcut taică-su, nu mai întrebăm. Un Pegas. Super. Fii atent. Dar trebuie știut că McDonald's nu este unul cu 4 clase. Are școală militară. A făcut liceu militar. Ca toți președinții Statelor Unite. Nu au făcut toți. Nu, ce Obama aproape a făcut. Aproape toți. Da, deci are o pregătire, nu e un terchea berchea, nu e un incult, că Becali spunea că uite că nu trebuie să ai nu știu ce studii. Bă, stai așa o clipă. Că nu are studiile superioare, asta e altă treabă și asta vorbim de Bill Gates, Trump, vorbim de oameni cu o capacitate care au fost autodidacți și care și-au văzut, și-au urmărit visul cu atenție. Deci, informațiile care au apărut în presă, aici vreau să spun. Trebuie să deschidem ochii foarte bine ca să nu înhățăm orice. Da? Vorbești acum de noi ca omenire sau de noi ca români? Noi ca români și ca români și ca omenire, da? Deci toată lumea trebuie să fie conștientă de faptul ăsta. Dar eu mă adresez acum românilor că nu vorbesc altă limbă. Da? Atunci în caz că nu știi emisiunea asta, este subtitrată în 32 de limbi străine pe internet. Super! Deci deschideți ochii, gândiți liber, analizați, comparați și după aceea vă pronunțați.
Da. Și acum ce vrei? Să vorbim despre că a început campania electorală? Da, a început campania și trebuie să ajungem și la faza asta, vrem, nu vrem, sunt... Dar trebuie să vorbim, trebuie să vorbim de mai multe partide, nu numai de un singur partid. Partidele cu care am luat legătura, care au intrat în contact cu noi. În momentul acesta, PSD-ul, PMP-ul și PRU și-au, din ce știu eu, că de el alt habar nu am, și-au prezentat candidații. Despre asta vorbim, nu de faptul că au intrat în campanie. Și-au prezentat candidații. Și-au prezentat candidații ca să știți cine urmează să fie pe liste ca să vă reprezinte în Parlament. Deci la PSD... Trei romașcani la PSD, îl avem pe tânărul Alexandru Rotaru, pe domnul Dan Manoliu și pe domnul profesor Viorel Stan. Bun, da, aici era bine de văzut și pe ce loc se află. Păi uită-te puțin, hai, cine? Uită-te puțin. Alexandru Rotaru e pe locul 7, dacă nu mă știu. Dan Manoliu înaintea lui cu Viorel Stan? Înaintea lui. Așa, Dan uite. Dan Manoliu e pe locul 2. Dan Manoliu se află pe locul 2 pentru Senat. Da. S-ar putea să prindă. S-ar putea deci să prindă. Deci la culoarea roșie care a fost în iunie, posibil să prindă. Bun. În caz că nu știați, ieri s-au făcut... Lansarea și filmarea este pe site. Există, am dat live pentru cei care n-au apucat să o vadă, există înregistrarea și pe Facebook, și pe YouTube, și pe roman24.ro. PMP, de asemenea, și-a lansat candidații la Roman și urmează să vă spun că Dorin Antalie, candidat pe locul 1 la Senat. Inginerul Dorin Antal. Unde? Da. Ce are? Ce învârte? Cine-i? Inginer. Da. Stai așa, că vreau să mă mai uit. A fost și prezent și fostul ministru al turismului și dezvoltării regionale, Cristian Petrescu, și el candidat pe locul 2, după Laurențiu Dulamă, la... Camera Deputaților. La cameră. Deci, da, Cristian Petrescu e nemțean. Nu cred că e nemțean. Da, a venit și candidează aici. Pentru nemț. Așa. Ce vreau să spun? Mi-a plăcut că nu poți, domnule, da o bășină în politică dacă nu ți se spune mai întâi să ții jumătate de oră de slujbe religioase. Eu n-am înțeles chestia asta. Adică înțeleg că electoratul este profund religios românii. Electoratul român. Dar nu poți să râgâi sau să ridici un deget sau să bagi scobitoare în dinți că trebuie să neapărat să ai o slujbă cu cel puțin 6 preoți. Mă, ar fi în stare să fie și necrofil? Da. Și zoofili, numai să intre. Deci dacă ar trebui deci să dacă ar trebui să fie într-un trip de canibali, ar mânca pe posibil. De acolo. Dar nu deci, chiar nu reușesc să înțeleg ce treabă are politica și biserica. Cu binecuvântare, cu Sfântul Duh, să nu spună minciuni și ei spun minciuni, spun vorbe goale, ei spun ceea ce vrea să audă electoratul. Deci nu că le rezolvă problemele, nu găsesc soluții la probleme, ei spun da, asta vrei, asta vom face, vrei autostradă suspendată Târgu Mureș Iași și va trece pe deasupra Romanului. Pe deasupra Romanului va cu trece. Cu siguranță, da. Pentru deci, că e bine să le dai da, asta vrei. Să-i deci, cu salariile, că s-au mărit cu 15%. Din de vedere nu. Și preoții și politicienii. Același da, de-aia probabil să înțeleg. Exact, da. PRU și-a prezentat de asemenea candidații Partidul România Unită, partidului Vlad Țepeș, nu? Da. Venind de la PSD, Vlad Țepeș ăsta. Da. Ia avem așa, la Camera Deputaților vine Sarmiza Andronic, Ovidiu Nedelcu, pe locul 2 la Senat și, bineînțeles, tânărul, ca așa spunea la un moment dat, nu vreau să nici să iau partea, nici să dau deoparte, dar nu pot să nu mă gândesc la conferințele pe care le-a organizat în timp și emisiunile la care a fost invitat, că vrea să promoveze oameni tineri, domnul Sorin Cazan. Sorin Dumitru Cazan. El e sub 50 de ani, deci... Da. De acum da. Depinde ce înseamnă tânăr, frate. Stai că și Merlin era tânăr la un moment dat, avea 800. O avea 800, dar putea să trăiască. Uite, Gandalf. Vrăjitor. Gandalf, un tânăr, iară, 800 de ani. El sărac, era de 3000 pe pământ, da? Da. Deci despre ce vorbim? Partidul lui Vlad Țepeș în județul Neamț, cei de acolo susțin că rezultatele la alegerile de 11 noiembrie sunt în directă concordanță cu numărul de filiale pe care partidul a reușit să le aibă în județ. Alegerile din 11 decembrie. Decembrie, pardon, da, avem o mare problemă noi. Ovidiu Nedelcu pe locul 2 de la PRU la Senat. Dar cine este Nedelcu? Consilier local la Horia. Da,
Vine întrebarea, uite, ieri aveam o dispută cu Ciprian și zic că dacă primarele nostru își dă demisia din funcția de primar pentru a putea intra în campania, a trebuit să se întâmple azi miracolul ăsta, nu? Dar nu trebuie să-și dea demisia. Pe cum? A zis că intră în concediu. Intră în concediu. Și... în concediu de odihnă intră. Corect, dar poate fi și candidat și primar în același timp? Da. Nu da. Intervine nicio situație de incompatibilitate? Din câte știu eu, nu. Bun, dar la un moment dat, dacă va fi ales... Dacă va fi ales imediat în secunda 2... Trebuie să-și dea demisia, da. Că nu poate fi primar și deputat în același da, timp. Da, deci în momentul în care e validat rezultatul scrutinului, el trebuie să... Deci automat el își va pierde funcția indiferent ce, de primar. Dacă câștigă alegeri, dacă va fi deputat și va dori să ducă spre Camera Deputaților. Și dacă nu câștigă? Dacă nu câștigă, rămâne în continuare. Nu ar trebui, dar nu știu, legea nu ar trebui să spună, domnule, în momentul în care ai intrat într-o campanie, pentru că nu trebuie să te mai bucuri de susținerea funcției pe care o ai. Tu ca primar ai o pârghie în plus față de un, să zic, Burduja, care este independent și e cine? Un băiat tânăr. E un băiat tânăr, care, l-am văzut care foarte... vrea să okay, facă da, ceva. Vrea să nu? Facă ceva. Am înțeles, dar nu are susținerea, sprijinul, nu are pârghiile unui primar. Pârghiile unui primar, pârghiile unui partid politic, unui partid unei echipe spate, de... Da. O echipă de consilieri, vorbesc strict de cei de la administrația publică locală. Da. Da? Da. Burduja, de exemplu, pe care nu l-avem, nu l-am avut invitat și mi se pare că nici nu mi-a răspuns la e-mail-uri. Nu înțeleg de ce. A avut o lansare de carte la București, a fost ocupat. Da, el acum trebuie să alerge tot județul pentru... Nu? Ok, deja îi facem noi campanie, știi, nu? Nu, nimeni face. Nu, discutăm despre el. Zic că e o stare de dezechilibru în situația asta. Logic am îndeamnă să cred că în momentul în care îți depui candidatura pentru ceva, trebuie să renunți la susținerea din altă parte, ca să plecați pe nivel egal. Da, dar legea nu... Și atunci vine întrebarea, ce se întâmplă dacă altfel? Pierde și nu iese... nu-l aleg oamenii. Se poate întoarce pe funcția de primar? Absolut. Absolut. Da, de fapt, nu că se întoarce, rămâne. Rămâne, da, practic, el nu-și dă demisia. De-aia a spus că pe 11... Intră în concediu. În concediu. Că nu se simte prea bine, că... Păi, urez multă sănătate. Se simțea la ultima conferință, era cam înfundat. Răcit. Nu, chiar da. Serios. Da, nu, se simte și să fii și primar și să intre și în campanie și să fii și... Adică, câteodată o răceală ne dă peste cap toate planurile, știi? O banală răceală. Da, exact. Da? Și îți dă și o stare de aia, nu te poți concentra și atunci îl înțeleg perfect. Un usturoi, o țuică fiartă își revine fără nicio problemă. Și multă sănătate îi urez. O țuică fiartă și usturoi și puțin, două zile de staționare și după aia ai... Pe ultima sută de metri a emisiunii astea, că nu am rămas fără subiecte. Cred că am trecut de suta de metri, am trecut linia de sosire. Trebuia să mai intre și știrile astea să le vedeți și voi, dar le-ați văzut deja pe toate. Sfaturi pentru campania asta, cum te aștept sfaturi? A început de azi noapte, cum te aștept să fie? Pentru că din ce am văzut eu până acum, nu prea există programe de mers înainte, dar dacă eu pierd, măcar să nu câștigi tu. Cam asta ar fi... ce am văzut până acum. Deci s-a plecat din țeavă pe atac în direcția cealaltă, dar nu spre mai binele comun, ci doar să te fac pe tine să pari mai prost. Și asta a făcut și PSD-ul, și PNL-ul, și toți cei care și-au făcut... Campania a început de mult. Deci pe net au început de mult. Da. Și prin televiziune au început de mult. Subtil, cu manta, cu Sioroș, cu... Deci lumea nu știe, deci lumea vorbește despre anumiți candidați care au fost plătiți de Sioroș. Zic, domnule, știi pentru ce au fost plătiți? Care a fost proiectul? Cine dracu-i Sioroș, frate? Bă, m-ați omorât cu Sioroș ăsta. Bun, e un om rău din Statele Unite care a dat bani în România, vreo 200 de milioane de dolari în 20 de ani. 20 au furat ăștia mai mult în 20 de ani. Bun, decât asta. Dat Sioroș. Pentru ce au fost dați banii? Ce proiecte? Cum au fost câștigate proiectele astea? Cine au fost competitori în proiectele respective? E un alt aspect pe care nimeni nu-l mai dezbate pentru că... Așa. E un fapt clar. S-au dat niște bani asta. Oamenii să știe că Sioroș a dat bani, au fost bani norvegieni, au fost bani elvețieni, deci pe diverse proiecte și bani europeni. Bă, cu cine deci, ajută pe noi în campania electorală? Aici se spune pentru că cei care au primit bani de la Sioroș nu vor binele României. Dar cine îl vrea? Fac ce dictează americanul. Da? Cine face altfel? Și vom ajunge rău.
ca să nu fie bine. Bun, să înțeleg că nouă ne trebuie acum, de fapt, un reprezentant sau o reprezentare mai puternică naționalistă în Parlament, ca să mă întorc aici la... Băi, se sugerează treaba asta, s-ar putea să aibă câștig de cauză ca și număr de voturi naționaliștii. Și, din păcate, sunt din foști politicieni, da, reeșapați și schimbați în naționaliști, pentru că nu mai... am dat peste microfon. Când nu mai este partidul lui Vadim. Că nu mai există Vadim. Când nu mai există Vadim și nu mai este partidul respectiv, și au găsit breșa asta foarte rapid. Și e o breșă făcută de un om care a fost cu victoraș, cu susținere de acolo. Deci e o chestie, cum să spun, te gândești că și pregătită, poate, în laboratoarele făcătorilor de politică. Cum o să fie politică? Campania asta? Am văzut-o pe aia de la locale. Toată lumea a spus, a fost o campanie frumoasă. Noi, dacă ne uităm mai de aproape, a fost o campanie urâtă ca de fiecare dată. O campanie cu atac la persoană, o campanie cu o judecată fără un personaj foarte important, în lipsă. Deci, judecata este proastă și din start. Se judică după nume. Iohannes Cioloș nu sunt români. Coveșii și asta. Pe mine mă cheamă Foghel, frate. Nici tu nu ești român. Fine, e și numele meu, Vasiliu, e o leacă grecesc, nu? Da. Păi cine e român? România a fost mereu sub ocupație. Și vine și spune, cine român? Maria, Ioan, Petru, sunt nume de români. Sunt nume evreiești. Erau în poporul evreu numele astea. Păi, la... Nu am auzit pe nimeni să-l cheme, nu știu, Burebista sau nu știu. Decebal știu. Decebal există. Corect. Decebal există, au făcut și pușcărie. Decebal vrem. Un fost da. Va fi o campanie care va încerca să profite Scorilo. De... Scorilo! Scuze-mă, mi-am vărut să aminte, am zis că... Decebal per Scorilo. Da. Fiul, Decebal, fiul lui Scorilo. N-am auzit pe râs. Bă, frate, cum te cheamă? Scorilo, frate. Da, să pui toate Scorilo, numele noastre, nu e nimeni român 100%. Da, Nu te chinui, că și eu... Menumorut, da, puf! Adică, da, deci Iohannis, Cioloș, Foghel, Vasiliu, nu e nimeni... Dani, nume slav. Deci nu e nume dac. Deci, bun, da, și atunci, ce treabă are numele aici? Adică, se mizează și pe treaba asta și se caută așa. Votanții care merg fără să gândească, fără să facă logic anumite chestii, sunt mai multe treburi care în curând. Cred că am terminat emisiunea, nu? Da. Va fi o campanie de prostire. Deci vor încerca cât mai multe persoane să ne prostească pe cât mai mulți dintre noi. La mine e simplu să mă prostească. Da. Deci eu votez, cine îmi dă 100.000 de euro, eu îl votez. Vă mulțumim foarte mai mult pentru atenție. Nu știu cât o să-ți iei. S-ar putea să-ți iei să nu te-ai saturi de ei. E faptul penal asta. Da. Știi? Da. Deci e penal. Hai să încheiem aici. Vă mulțumim pentru atenție. Rămâne să ne vedem vinerea viitoare la altă... Vinerea viitoare nu știu. S-ar putea să fiu plecat iarăși cu teatru. Rămâne de văzut. Nu e nicio problemă. Vinerea viitoare luăm o pauză. Atunci dacă o să fie plecat neamț sau evreu Foghel? Și. Am căutat numele ăsta. Deci căutăm totuși un român, totuși să facem... Vă mulțumim tare mult! Weekend plăcut, e soare afară, da. Rămâne bine să ne vedem vineri. Până atunci, ca de fiecare dată, toate bune!